bătrân din Constanța, iar acum i-ați văzut pe cei de la Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza. Cei cu beretele, da, cei cu beretele albastre sunt detașamentul Batalionul 2 Infanterie Călugăreni din București, celebrii peacekeeper români, cei care în 1995 au fost primii care au plecat într-o misiune internațională de pace, cea din Angola. Știu că au făcut și alte misiuni. Exact. Nu numai în Angola, ei au fost și în Albania, în operațiunea Alba, asigurând jumătate din efectivele detașamentului Sfântul Gheorghe, care a acționat timp de 3 luni în acel colț frământat al Europei. Cine sunt cei care trec acum? Avem un plan cu marinari și cu cei de la Ministerul de Interne. Este vorba deci de detașamentele de la academiile Ministerului de Interne și ale Marinei Militare din Constanța. Am înțeles că s-a muncit foarte mult pentru această paradă. Într-adevăr, au fost zile de mare freamăt în Piața Constituției din București, dar mă opresc acum pentru a-i anunța pe vânătorii de munte, cei care străbat adesea trasee foarte dificile, capabili prin instrucția specială pe care o realizează să blocheze trecători, să țină cu doar câțiva oameni în frâu o forță mult mai puternică. Ei au efectuat numeroase antrenamente cu cele mai celebre unități de comando și de unități speciale pe care adesea le vedem în filme. În sfârșit, sunt cei cu... Da, cei cu beretele vișinii sunt parașutiștii militari comandați de capitanul Octavian Belu. Ei reprezintă o forță de elită a armatei române și sunt incluși în forța de reacție rapidă. Au o pregătire foarte complexă și diversificată. Faptul că le spunem parașutiști, asta nu înseamnă că doar sar cu parașuta din avion. Ei sunt capabili să execute o gamă foarte mare de misiuni în câmpul tactic. Sunt pregătiți și ca scafandri pentru lupta individuală, pentru supraviețuire. Într-adevăr, sunt niște oșteni de toată isprava, capabili de mari performanțe și de mari izbânzi. Îi văd pe jandarmi. Da, am intrat deja în blocul de paradă al trupelor Ministerului de Interne, care este deschis de detașamentul jandarmilor, care sunt acei care asigură liniștea și ordinea publică în țară. Ei fac parte dintr-o brigadă mobilă, al căror oameni sunt antrenați în mod deosebit. Trupele de jandarmi au fost desfințate de comuniști și apoi au fost reînființate în 1990. Observăm acum... Văd acum niște elicoptere. Da, formații de elicoptere. Sunt formațiile de elicoptere Alouette. Ele vor fi urmate de elicopterele Puma, IAR-urile, care zboară acum deasupra Pieței Constituției din București. Am înțeles că elicopterele Puma se află chiar în acest moment într-un proces de... Într-un program de modernizare la IAR Gimbav, astfel încât ele să poată deveni multifuncționale, executând nu numai misiuni de transport, dar și de atac. Le avem acum în imagine. Cine sunt militarii aceștia îmbrăcați mai special? Am ajuns la blocul Serviciului Român de Informații, i-am văzut pe militarii din trupele antitero, iar acum este primul pluton al protecției civile, da, vor fi două detașamente, unul de bărbați și altul de femei. Din nou îi avem în imagine pe luptătorii de la trupele antitero. Am văzut că cei de la protecția civilă aveau niște ranițe speciale în spate. Da, misiunea lor este predominant umanitară, iar ranițele respective sunt niște truse multifuncționale de prim ajutor care le oferă posibilitatea să intervină în caz de dezastre, calamități naturale, oriunde omul are nevoie de un ajutor imediat și eficient. Vedem acum, da, 3 avioane Hercules C-130 care au intrat începând de acum 2 ani în dotarea armatei române. El este avionul clasic, tipic de transport al trupelor NATO. Survolează perfect aliniați Piața Constituției.
Aceste avioane au decolat acum 10 minute de pe baza aeriană de la Otopeni, au făcut un ocol până la Urziceni, iar acum se află deasupra Bucureștiului. Aceste avioane, trebuie spus că sunt capabile să transporte până la 10 tone de materiale și tehnică militară sau 100 de militari. Din nou, vedem cele două formații ale protecției civile pe care bucureștenii le-au putut vedea în acțiune cu ocazia diferitelor exerciții și aplicații care s-au desfășurat nu de mult. Văd că este un detașament și de femei. Da, deci este unul de bărbați și unul de femei. Ei sunt din diferite instituții și întreprinderi bucureștene, dar iată că a început deja, s-a terminat defilarea trupelor și se pregătește să intre, să treacă prin fața tribunei oficiale tehnica militară. Dispozitivul de defilare al tehnicii este un triunghi cu vârful de lance înainte, format din 3 mașini. Primul care deschide defilarea tehnicii militare este un transportor anfibiu blindat echipat ca punct de comandă la nivel de batalion și este purtător de drapel. Am auzit că acest transportor blindat este